Iată, suntem din nou în emisie. V-am spus că aici să intre cu niște chei potrivite în casă. Au defectat lampa. Nu mai am luminositate așa de bună. S-au făcut un fel de false unități din astea de contrainformații cu mituielile astea de platină. Deci cine este acest om, să spunem, care nu semăna deloc cu mine, un fel de tur criminal păsărit, șantonescean, dar mai jos, din cele mai negri, să spunem, unități din astea otomane, să spunem, de bașbuzuci, de scelerați, trimisi aici în regiuni după prăbușirea stăpânirii turcești în Grecia pe la 1821, deci scelerat, ticăloșit complet. I-am spus să nu vin aici, că e prea multă golănime și se va întâmpla un cataclism, nu contează, nu pot. Deci aveau cuvintele lor mărșavi, avocații mărșavi, cum este această femeie Amălinii, cum este avocatul Gajiu, cu care făceau afaceri tenebroase, de origine turcă, scelerată, deci tot ce au avut mai rău, să spunem, Imperiul Otoman prin Grecia, a fost trimis aici. Bineînțeles, ei erau luați destul de mult în vizor, dar nu s-au intervenit, au mituit aici, să spunem, cam toată secția 4 de poliție, plus alte persoane care joacă, să spunem, rolul unor ceiști de prin Ministerul Interne structurați pe diferite grade, sceleratist colosal, îi prinseseră și alții, îi prinseseră cu acest time forward, cum tot încercau să manevreze situațiile, așa câte o bucățică încoace, câte o bucățică încolo, și cum mituiau, deci, în masă până spre vârful Ministerului de Interne și după asta ambasador, după asta șef de stat, Barack Obama, un negru din ăsta, să spunem, zălud și dubios, a fost și el mituit. A fost președinte a Statelor Unite.